Fit check. De unde e geaca? Gulerul, de unde l-ai? Întreabă-mă cât e ceasul. Cât e ora? 3 luni jumate. Asta după Shein, nu știu cam 20 de lei. De ce e așa de cald în pula 4 mea? milioane jumate, 3 milioane și ăștia repuri 7 milioane. Și dă și mie o țigară dacă... Am înviat vitanja de căcat, a prins roți. Pentru anvelope și șante auto, contactați-mă. Am venit la Cosmin. Măi, ce bine filmează. Sau alții sunt copilul nu cred că o să fie 4. Îl prind și pe Cosmin, nu? Da. Mare. Vezi că face Vorba ta. El este codiță. El este codiță. Câte 10 minute. Ce vrei, mă? El e Mike Tyson. Uite-l pe ăsta.